Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară. Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi chiar să-mi dai aripile bile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon,